Pribeag în țara Dorului. Am luat-o pe drumul care merge spre nord-est. Sperăm să fie cartea câștigătoare de data asta. Vedem. Am oprit într-un loc minunat să facem niște poze. Suntem ca într-un tunel. Pe stânga avem un părâiaș. Superb. Superb. A ieșit și soarele. Am mai redat speranța un pic că nu o să ne plouă. De data asta mergem spre nord-est, este un pic mai bine. Coincide mai mult cu direcția noastră. Să urcăm. Suntem chiar în creierii munților, în adevăratul sens al cuvântului. Nu avem nici semnal, nimic. Curiozitatea mă îndeamnă să văd unde duce acel drum. Iarăși aici avem o problemă. Unul pleacă în dreapta, unul în stânga. Trebuie să mergem la noroc. Cel puțin direcția e bună. Nord, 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 nord. Începe să se vadă pe hartă drumul național. A trebuit să ieșim pe un clai undeva acum. Suntem înconjurați de câini. Bună ziua! Dragi prieteni, am ajuns într-un loc care se numește Dealul Orb, în Bistrița. Un peisaj de vis, este o stână aici, am întâlnit un domn care are grijă de niște oi, de vaci. Și domnul mi-a spus că drumul continuă ieșind drumul național, dar este foarte, foarte prost drumul și după ploile astea, așa că nu cred că o să ne aventurăm mai departe. Condițiile în care am și pasager, se anunță și ploaie, deja se aud tunete
Și pentru a evita surprizele neplăcute, cred că o să mă întorc către Colibița, căutând alt traseu. Între timp, vă las să admirați frumusețea naturii. Uitați cât de frumos. Îmi pare rău că nu am zoom la cameră să vă arăt, dar este un mic paradis aici. Este un mic paradis. Câinii ne-au întâmpinat cu o ostilitate mare, n-au știut despre ce e vorba, dar s-au calmat acum. Domnul de la stână i-a calmat, chiar ne-am împrietenit cu ei. E unul chiar foarte simpatic, Tomiță, Toma. Frumos. Din câte am înțeles de la domnul care are grijă de stâna de aici, există planuri pentru un drum asfaltat în zona asta. Probabil că pe drumul pe care l-ați văzut mai devreme, drumul acela pietruit, în curând să fie asfalt, dar pietrișul se termină aici, la dealul Orb. Și de aici, mai departe, încep noroaiele. Lucrările vor continua, probabil că drumul o să treacă chiar pe aici, pe unde suntem noi acum. Aici este stâna, copiii au plecat să adune oile. Aveți aici pe breazul. Frumos. Frumos. Mergem sus pe plai să vă arăt paradis. Priviți ce este în jurul nostru. În vârful muntelui, dealul Orb. Ne întoarcem de la 1150 de metri altitudine, de la dealul Orb, unde am întâlnit niște oameni faini, o stână. L-am cunoscut pe Toma, ciobănescu de încredere. Dealul Orb ca dealul Orb, dar sunt munci în toată regula, pentru că am fost la 1200 de metri altitudine, acum suntem la 1000 și ceva și suntem în zona coniferelor, văd numai brazi, nu prea sunt foioase pe aici. Dealul Orb, e muntele Orb de fapt. Veag în țara Dorului pe cărări de munte. Suntem la 1000 de metri, fix 1000 de metri și la circa 7 km de cabana noastră. Fix 1000 de metri, 999, suntem în coborâre. Am fixat locația unde avem cabana, dar nefiind pe drum, GPS-ul îmi dă o distanță aproximativă și direcția de urmat. Nu mai suntem atât de siguri că am trecut pe aici când am venit, dar
Am ieșit noi undeva.